La loc de mare cinste pe masa cuprinoasă din biserică, dar și din casele creștinilor, se află ouăle roșii. Acestea ne amintesc de jertfa și învierea Mântuitorului Hristos. În același timp, oul roșu este și simbol al regenerării. Oul, în foarte multe civilizații, devine un mesager al regenerării, al perpetuei, dacă vreți, reveniri ciclice a vieții înțeleasă cosmic, a vegetației, a oamenilor. Îl vom regăsi în creștinism, unde el apare ca și chintesență a Universului. Nimic nu se schimbă din această gândire, dar el devine mai departe expresie a jertfei, a regenerării vieții pe care Iisus ne-o promite prin jertfă și, dacă vreți, a jertfei prin iubire. Și de aceea oul, ca și element emblematic, simbolic, mai departe, oul colorat în roșu, dincolo de multitudinea motivațiilor și legendelor extrem de frumoase, poetice ca mesaj și foarte pilduitoare, care vorbesc de oul ce se înroșește cu sângele lui Hristos, care vine să răscumpere păcatul primordial prin jertfa sa, ne aduce în sărbătorile pascale, dacă vreți, nădejdea că totul este, din punct de vedere al vieții pe pământ, într-o posibilitate de regenerare. Oul roșu este lăsat moștenire ca semn prevestitor al învierii noastre, dar și al regăsirii cu înaintașii. Primul lucru care se dă de pomană chiar în dimineața învierii Domnului este, mai ales în Bucovina, oul. El se dă de pomană și el este acela care, împreună cu aluatul numit babă, este dat ca jertfă de pomană în memoria strămoșilor din neamul fiecăruia. De asemenea, se spune că uneori în mâna răposaților se pune un ou, ca nădejde că și el va învia, pentru că este vorba de ciclicitatea vieții care este circumscrisă oului. Și atunci, pentru această speranță, îi se pune oul în mână atunci când pleacă de pe această lume. Practic, prin ou, după părerea noastră, ca etnologi, cred eu că România se integrează în marile culturi și civilizații ale lumii. Pe de altă parte, prin practicarea lor, iată, până acum, ne afirmăm o identitate și o unicitate. În jurul oului de Paști se adună prietenii. Jertfa pentru binele celuilalt dobândește valori eterne. De asemenea, este simbol al vieții, aspect întâlnit în cultura tradițională românească. E nădejdea, dacă vreți, a vieții veșnice. Este pe mai departe expresia prin culoare a jertfei, dar și a iubirii. Este expresia prieteniei, fiindcă avem în România toate acele superbe practici în care începem să folosim oul de la prezența lui în viața noastră, care știm că el se condiționează de anumite precepte, când trebuie vopsit, cum trebuie pus, când trebuie ciocnit, când trebuie mâncat, până când trebuie mâncat. Și atunci începem să constatăm că de la joi mari începe să fie roșite ouăle sau mai în multe zone se fac deja în Vinerea Mare, pentru că ele închipuie chinul lui Hristos. Dacă ne gândim în cultura și civilizația românească, oul roșu mai ales, este oul
care dă speranță și iacătă la riturile de nuntă din Transilvania, din Hunedoara mai exact. Pomul de nuntă se împodobește cu ouă roșii, ca expresie a iubirii, dar și ca expresie a rodirii cuplului respectiv, ca simbol al fecundității. Vopsit doar în culoarea roșie sau încondeiat, oul păstrează și transmite peste secole același mesaj al iubirii și al jertfei. Oul uneori ajunge să fie colorat, pentru că el în felul acesta desparte ceea ce se cheamă alimentul de ceea ce este emblemă a Universului și chintesență a vieții. Și atunci oul devine roșu pentru că simbolismul acestei culori aduce cu sine, în primul rând, expresia vieții pulsânde. Roșul este viață, roșul este sângele, roșul e iubire, roșul e prietenie, roșul e tumultul tinereții. Din acest punct de vedere, oul devine dar al prieteniei, al iubirii și mesager, în ultimă instanță, al unei iubiri necondiționate. Este, cum se spune peste tot, fala mesei de Paști. El se pune în coșul pascal, el se pune peste Pască, aducând la oaltă cele două elemente fundamentale din punct de vedere al simbolismului creștin. Oul ca speranța vieții veșnice și mai departe trupul Domnului semnificat prin Pască. Oul roșu este cel și cele de astă dată muncite, împistrite, este fala gospodăriei tradiționale, pentru că el se pune la icoane, este, dacă vreți, mărturia vizuală a creștinismului și a creștinului din respectiva gospodărie.